Aeroportul Internațional Brașov-Gimbav este primul aeroport construit de la zero în România în ultimii 50 de ani. Reprezintă o infrastructură de transport vitală pentru județul Brașov și pentru întreaga regiune, care va avea un impact major asupra dezvoltării economice și turistice a zonei, prin crearea a mii de locuri de muncă. Aeroportul a fost construit într-un timp record, de doar un an, de asocierea Bogart, UTI Group, UTI Construction and Facility Management. Pentru securizarea aeroportului Brașov-Gimbav, UTI Construction and Facility Management a instalat sisteme și echipamente de securitate de ultimă generație, constând în echipamente pentru scanarea bagajelor, porți antitero, benzi și sisteme de tip carusel pentru transportul bagajelor, sisteme de curenți slabi, monitorizare video, detecție la incendiu, control al accesului, detecție la efracție, comunicații voce-date, adresare publică și sonorizare, televiziune comercială, sistem de informare privind zborurile. Echipamentele de scanare a bagajelor de mână sunt dotate cu algoritm de detecție a explozibilor lichizi, conform standardului 3LEDS ECAC, care reprezintă cel mai înalt standard din industrie pentru această categorie de echipamente. UTI Construction and Facility Management a contribuit și la realizarea infrastructurii funcționale a aeroportului Brașov-Gimbav, clădirea energetică, remiza PSI, posturi de control al accesului, gospodărie de apă, parcare auto și drum de acces la terminal, drumuri tehnologice și rețele interioare. Brașov-Gimbav este primul aeroport din România și al doilea din lume care beneficiază de la început de un turn digital pentru dirijarea de la distanță a traficului aerian. Cu ajutorul unei soluții digitale inovatoare, implementată în colaborare cu parteneri de top la nivel mondial, Saab și Thales, UTI Construction and Facility Management a integrat echipamente care permit dirijarea zborurilor de pe aeroportul din Brașov de către controlori de trafic aerian aflați în centrul de dirijare a zborurilor Romața din Arad. Un proiect ambițios, un vis devenit realitate, inovație în România și istorie în aviația românească. Suntem mândri că Romața operează Remote Tower în România pentru Brașov de la Arad. Pe această cale felicit atât colegii mei, controlorii de trafic aerian, cât și întreaga echipă care a făcut ca acest proiect să fie posibil. Turnul de control virtual reprezintă un ansamblu format din camere video de înaltă definiție, sisteme de comunicații și de radionavigație, senzori, stații meteo și un centru de dirijare a zborurilor, la care se adaugă aplicații software extrem de performante. Sunt 100 de ani de când s-a construit primul tur de control în lume. După 100 de ani în care dirijarea traficului aerian s-a făcut doar cu un microfon în vârful unei construcții de beton, noua tehnologie ne permite să schimbăm acest stil pentru următoarea 100 de ani. În incinta aeroportului internațional Brașov-Gimbav, asocierea UTI Construction and Facility Management Bogart a construit clădirea de contingență, care găzduiește un centru de date modern și infrastructura pentru dirijarea de la distanță a zborurilor. Turnul de control virtual asigură performanțe superioare în comparație cu cel clasic, la costuri operaționale semnificativ mai mici și cu impact redus asupra mediului. Centrul de dirijare de la distanță din Arad poate fi extins pentru a permite, cu un nucleu de personal specializat, operarea mai multor aeroporturi din aceeași locație. Concentrarea personalului într-un singur centru facilitează formarea profesională a acestora la un nivel mai ridicat, cu instrumente noi, ce generează informații relevante și detalii cheie, chiar în condiții meteo extreme, precum și o performanță operațională crescută și siguranță prin multiple niveluri de redundanță. Această tehnologie vine cu o serie de facilități suplimentare față de un tur clasic, și anume posibilitatea de a folosi niște camere cu zoom foarte puternic, de a avea camere cu infraroșu, de a avea posibilitatea vizualizării nocturne a imaginii, posibilitatea de a urmări obiectele sau animalele în mișcare, ceea ce duce la o creștere a siguranței traficului aerian. Această tehnologie vine în plus cu posibilitatea ca în cazul concentrării într-un singur centru a mai multor aeroporturi, folosirea controlului de trafic să se facă mult mai eficient, să se poată folosi controlul de trafic pe mai multe aeroporturi, ei fiind în aceeași încăpere.
Sistemele permit integrarea de informații suplimentare, inclusiv date radar și pozițiile vehiculelor de la sol și asigură analiza automată a datelor video pentru crearea unei imagini de tip realitate augmentată. Camerele video de înaltă performanță oferă o imagine panoramică de 360 de grade, prezentată operatorilor în întregime pe monitoarele din centrul de control. Camere mobile specializate permit preluarea de detalii la distanțe mari și oferă imagini atât în spectrul vizibil cât și în infraroșu pentru operare pe timp de noapte. Sistemele de radionavigație asigură orientarea și aterizarea în siguranță a aeronavelor. Sistemul radiofar de aliniere omnidirecțională VHF Doppler-Dvor ajută aeronavele să-și determine poziția înainte de aterizare, iar modulul ALS permite aeronavelor să se alinieze perfect cu pista la aterizare. Sistemul automat de observare meteorologică AWOS culege datele meteo din zona aeroportului, le afișează controlorilor de trafic și le transmite automat prin sistemul ATIS aeronavelor. Comunicațiile de voce sunt realizate prin stații VHF și eVHF de ultimă generație, operate prin sistemul de comunicare vocală VCCS. Comunicațiile de date sunt protejate prin funcții avansate de securitate cibernetică. Comunicația între aeroport și turn este realizată prin linii redundante. Hello, 3001, welcome to Brasov. Continue taxi on the runway, vacate via taxiway Alpha. The end of the runway on the left. Report runway vacated and marshal inside. Vacate on the left Alpha, call your marshal inside. Parum 3001, mulțumim. Sistemul poate fi realizat în variantă transportabilă, pretându-se cu ușurință pentru aplicații militare și situații de urgență. Pentru buna reușită a implementării acestui proiect apreciem colaborarea cu consorțiul UTI Bogart. Ei au demonstrat că sunt cu adevărat profesioniști și astfel am putut să ducem la bun sfârșit un proiect extrem de complex, extrem de inovator.